Ați simțit vreodată o greutate inexplicabilă în inimă după ce ați rostit anumite cuvinte în momente de mânie sau disperare? Poate ați observat cum un nor întunecat pare să se coboare asupra casei dumneavoastră când expresiile negative vă scapă de pe buze fără să înțelegeți de ce pacea fuge atât de repede. Aceste cuvinte comune pe care le folosim în viața de zi cu zi sunt ca săgeți invizibile care lovesc sufletul nostru și îndepărtează harul divin, deschizând porți spre umbră. Nu e o simplă întâmplare când rugăciunea dumneavoastră pare să nu urce la cer sau când protecția divină pare să slăbească după anumite expresii. Ceea ce spuneți cu gura dumneavoastră are putere spirituală reală, iar când ignorăm acest adevăr, dușmanul găsește spațiu să acționeze în viața noastră. Sfinții părinți ai Bisericii Ortodoxe ne avertizează de secole despre puterea cuvintelor și cum ele pot deveni punți sau bariere între noi și Dumnezeu. Cuviosul părintele Arsenie Boca învăța că limba este condeiul inimii și cu ea scriem soarta noastră duhovnicească în fața lui Dumnezeu. Sfintele Scripturi ne avertizează în cartea lui Iacov că limba este un foc, o lume de nelegiuire și că cu ea binecuvântăm pe Dumnezeu și blestemăm pe oameni. Ceea ce înfruntați nu e slăbiciune spirituală sau imaginație, ci o luptă veche pe care sfinții au identificat-o deja și au învățat cum să o discerne. Nu sunteți singuri în această bătălie, căci generații de credincioși ortodoxi înaintea dumneavoastră au luptat împotriva acelorași ispite și au găsit în înțelepciunea bisericii armele pentru a învinge, dar există speranță pentru sufletul dumneavoastră și căi pentru a restabili comuniunea deplină cu harul divin pe care îl doriți atât de mult. În acest videoclip voi împărtăși rugăciuni specifice pe călugării din muntele Athos, le folosesc pentru a purifica limbajul și a închide breșele spirituale deschise de cuvinte dăunătoare. Voi învăța practici simple pe care le puteți încorpora în viața de zi cu zi pentru a transforma vorbirea dumneavoastră în instrument de binecuvântare și atracție a prezenței lui Dumnezeu. Eliberarea pe care o căutați poate fi înțeleasă doar când fiecare parte a acestei învățături este primită cu inima deschisă, căci un pas completează celălalt pe calea purificării. Există revelații aici care nu se găsesc oriunde, dar care păstrează cheia pentru a restabili pacea interioară și a recâștiga protecția divină pentru viața și casa dumneavoastră. Rămâneți cu mine până la final, căci abia în ultima parte voi dezvălui rugăciunea puternică care sigilează întreaga protecție spirituală împotriva cuvintelor care îndepărtează harul. Învățăturile finale conțin înțelepciunea cea mai profundă a Sfinților Părinți despre cum să transformați limbajul dumneavoastră în canal constant al binecuvântărilor cerești. Pentru a începe deja acest drum cu credință, scrieți în comentarii: gura mea este binecuvântată în numele lui Hristos. Această declarație nu e doar o frază, ci primul pas al ritualului dumneavoastră de credință și o modalitate de a vă uni spiritual cu acest mesaj, permițând harului să înceapă deja să curgă spre dumneavoastră. Pronunțând aceste cuvinte cu credință, inițiați procesul de purificare și vă poziționați pentru a primi tot ce Dumnezeu are pentru dumneavoastră prin această învățătură. Cuvinte precum Dumnezeu m-a părăsit, nu mai pot, sau această cruce e prea grea, acționează ca un venin spiritual, deschizând breșe reale în viața dumneavoastră. Când le rostiți, simțiți imediat o greutate în piept, un nor întunecat peste casă sau gânduri invazive care nu dispar. Aceste expresii atrag spiritul deznădejdii ca un magnet atrage metalul, slăbind protecția divină în câteva minute. Înlocuiți-le imediat cu Hristos este cu mine sau milostivirea Domnului mă susține, simțind diferența în același moment. Faceți semnul crucii peste buze după fiecare cuvânt negativ care vă scapă, sigilând brechea creată.
Trebuie să vegheați mai ales frazele rostite în mânie sau oboseală, precum blestemat să fie sau nu merit iertare, căci ele invită întunericul să locuiască în mintea dumneavoastră. Când observați că ați murmurat împotriva lui Dumnezeu sau a aproapelui, spălați-vă fața cu apă sfințită și repetați de 3 ori: Doamne, curățește-mi gura și inima. Înlocuiți obiceiul de a vă plânge cu a mulțumi 3 lucruri înainte de culcare, transformând vorbirea în scut împotriva răului. Această practică sparge ciclurile de opresiune și restabilește pacea în mai puțin de o săptămână, așa cum au mărturisit credincioșii care au aplicat-o. Cuvintele rostite cu emoție puternică creează forme gând care plutesc peste casa dumneavoastră ca nori încărcați de trăznete. Când blestemați pe cineva sau declarați nimic nu-mi iese, eliberați o energie întunecată care se fixează în pereți și obiecte, atrăgând ceartă și boală. Aceste vibrații negative acționează ca magneți pentru spirite de confuzie, care se hrănesc cu deznădejdea pe care o emiteți. Pentru a neutraliza asta, ungeți ușile și ferestrele cu ulei sfânt în timp ce murmurați, doar cuvinte de lumină să intre aici. Faceți asta în fiecare vineri la apus, creând un scut invizibil. Trebuie să observați semnele de contaminare verbală, certuri bruște fără motiv, animale speriate noaptea sau lumini care pâlpâie fără explicație. Când se întâmplă asta, aprindeți o lumânare albă pe o farfurie cu sare și spuneți de 3 ori: de ochi ieși, cuvânt rău, desface-te. Apoi aruncați sarea în apă curgătoare. Această practică taie cordonul spiritual dintre cuvintele dumneavoastră și răul pe care l-au atras. Repetați 21 de zile și veți simți pacea revenind ca un râu după furtună. Înainte de a pronunța orice cuvânt, faceți semnul crucii peste buze și întrebați-vă: aceasta zidește sufletul meu sau deschide ușa dușmanului? Dacă răspunsul este negativ, mușcați-vă limba până trece impulsul, transformând tăcerea în scut. În momentele de mânie, respirați adânc de 3 ori, în timp ce repetați mental: Hristos este pacea mea, simțind cum căldura furiei se transformă în jar lin. Înlocuiți frazele de deznădejde precum nu mai pot cu Dumnezeu îmi dă putere pentru azi, observând cum greutatea din piept se topește la rostirea adevărului. Creați un ritual nocturn de purificare verbală. Notați pe hârtie toate cuvintele negative ce v-au scăpat în timpul zilei. La miezul nopții, ardeți hârtia la o lumânare de ceară de albine spunând: Doamne, transformă greșelile mele în înțelepciune. Împrăștiați cenușa în apă curgătoare, simbolizând fluxul neîntrerupt al milei divine. Repetați 40 de zile, timp biblic de înnoire, până când notițele se înjumătățesc. Această practică antrenează mintea ca un mușchi spiritual, făcând vegherea automată și vorbirea dumneavoastră un altar permanent de lumină. La trezire, înainte de a rosti vreun cuvânt, înmuiați-vă buzele în apă sfințită și declarați de 3 ori: Doamne Iisuse Hristoase, pecetluiește această gură cu sângele Tău prețios și unge-o cu Duhul Tău Sfânt. Apoi trasați o cruce pe limbă cu ulei sfințit, rugându-vă: fie această limbă templu al Duhului Sfânt, instrument de binecuvântare. Repetați acest ritual 40 de zile la rând, perioada biblică de înnoire spirituală, până simțiți ușurare la vorbit și încetați rostirea cuvintelor nepăsătoare. Practica ortodoxă ne învață că acest act creează un scut invizibil, împiedicând cuvintele moarte să vă contamineze sufletul și mediul înconjurător. Când un cuvânt negativ vă scapă, spălați-vă imediat mâinile în apă curentă, cu 3 prișne de sare, zicând: apa curată spală vorba mea, sarea sfântă frânge răul pe care l-am eliberat. Dacă mânia vă cuprinde înainte de a vorbi, respirați adânc de 7 ori, în timp ce repetați mental: Hristos stăpânește limba mea. După 9 zile de disciplină veți observa cum certurile încetează în casă, coșmarurile dispar și harul divin curge ca înainte.
Această rugăciune rupe legăturile spirituale create de cuvintele de blestem, restabilind comuniunea cu Dumnezeu ruptă de propria voastră gură. La miezul nopții, într-o vineri, aprindeți o lumânare albastră pe o farfurie cu sare grosolană și trasați un cerc în jur cu unt de lemn sfințit de Sfântul Mihail Arhanghelul, creând o barieră vizibilă împotriva forțelor adverse. Scrieți pe hârtie virgină numele celor pe care i-ați blestemat sau vorbit de rău, ardeți-o peste lumânare, declarând: foc divin, consumă acest rău, sare sfântă, frânge această legătură în numele Sfintei Treimi. Împrăștiați cenușa în apă curgătoare, râu sau mare, recitând întregul Psalt 91 cu voce tare, simțind cum greutatea spirituală se topește la fiecare verset ca zăpada la soare. Repetați ritualul 3 vineri la rând, perioadă necesară pentru a desface nodurile spirituale care leagă sufletul de consecințele cuvintelor rostite. Veți ști că ritualul a funcționat când coșmarurile vor înceta în maximum 3 zile, animalele domestice vor manifesta o pace bruscă și nu veți mai simți frig în mâini când vă gândiți la anumite persoane. Pentru protecție continuă, ungeți pragul ușilor cu același unt de lemn în fiecare marți la răsărit, declarând: niciun blestem nu trece acest prag în numele lui Hristos, care a învins moartea. Dacă voci de acuzare sau gânduri invazive apar în timpul zilei, respirați de 3 ori peste o cruce și spuneți: sângele lui Hristos, tace această minciună, Duh Sfânt, umple acest gol. Liniștea va veni imediat, restabilind autoritatea dumneavoastră spirituală. Când gândurile invazive apar, acuzații, îndoieli despre Dumnezeu sau imagini impure, trasați imediat semnul crucii pe frunte declarând: Hristos stăpânește mintea mea. Apoi respirați adânc de 3 ori, vizualizând fiecare inspirație ca lumină albă alungând umbrele, iar expirația dizolvând întunericul. Repetați acest gest 7 zile la rând, de fiecare dată când atacurile apar, creând un reflex spiritual automat. Practica ortodoxă ne învață că logismoi, gândurile ostile, fug de lumina crucii ca șobolanii dintr-o cameră luminată. Pentru protecție durabilă, ungeți-vă fruntea cu unt de lemn de Sfântul Gheorghe înainte de culcare, rugându-vă: unt de lemn sfânt, pecetluiește-mi mintea, sabia Arhanghelului taie aceste săgeți. Semne de victorie, somn liniștit după ani de insomnie, încetarea gândurilor repetitive și claritate mentală la citirea scripturilor. Dacă atacurile persistă, aprindeți o lumânare de ceară de albine în timp ce recitați Psaltul 3, concentrându-vă pe versetul: Tu, Doamne, ești scutul meu. Pacea va veni înainte ca lumânarea să se ardă pe jumătate. Această disciplină transformă mintea în cetate de neatins împotriva asalturilor dușmanului. La răsărit, țineți un crucifix între buze și declarați: această gură aparține lui Hristos, numai binecuvântează numele Lui. Apoi, ungeți-vă gâtul cu unt de lemn al Sfântului Mormânt, trasând 3 cruci, rugându-vă: sfințește fiecare sunet ce va ieși de aici, o Duhule mângâietor. Repetați 21 de zile, timp de așezare spirituală, până simțiți căldură blândă în gât la vorbit, semn de ungeri permanentă. Această practică transformă vorbirea în canal de har, unde chiar și cuvintele obișnuite devin rugăciuni tăcute. Pentru a menține consacrarea, faceți semnul crucii pe limbă înainte de fiecare masă, zicând: fie această hrană binecuvântată de cuvintele mele. Semne de reușită, încetarea bârfelor involuntare, oameni căutându-vă, sfaturile spontan și profeții în vise. Dacă jigniți pe cineva cu vorba, postiți pâine și apă până la apus, rugați-vă 150 de Doamne, miluiește și cereți iertare față în față.
În 6 luni, vorbirea dumneavoastră va fi recunoscută ca poartă vocea cerului, atrăgând pace unde era ceartă. La trezire, țineți o icoană a Maicii Domnului între mâini și recitați această rugăciune a călugărilor de la Sfântul Munte Athos. Prea sfântă, născătoare de Dumnezeu, acoperă-mă cu voalul tău sfânt și închidem gura pentru orice cuvânt ce alungă harul. Apoi trasați 3 cruci peste buze cu apă de la Iordan sau apă sfințită, declarând: doar cuvinte de lumină să iasă de aici, în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Repetați zilnic 30 de zile, timp de întărire spirituală, până simțiți căldură blândă în gură la rugăciune, semn de protecție activă. Această rugăciune creează un mantie invizibil în jurul vorbirii dumneavoastră, respingând atacurile spirituale ca un scut împotriva săgeților. Pentru a menține protecția, ungeți fruntea și pieptul cu un de lemn de la candela din altar în fiecare joi, rugându-vă: un de lemn al prezenței divine pecetluiește mintea și inima împotriva oricărui rău. Semne de eficacitate: încetarea coșmarurilor în 7 zile, senzație de ușurare la vorbit și depărtarea spontană de persoane negative. Dacă simțiți o presiune în timpul conversațiilor, apăsați icoana pe buze și șoptiți: Maică Domnului, tace această voce. Pacea va reveni instantaneu. După 40 de zile, vorbirea dumneavoastră va deveni oglinda lui Hristos, reflectând harul unde era întuneric. Acum purtați în inimile cheile care încuie porțile sufletului împotriva cuvintelor ce alungă harul divin, transformând vorbirea în scut viu și jertfă neîncetată preanaltului. Fiecare practică dezvăluită este o cărămidă în zidul spiritual ce vă apără casa, mintea și neamul de asalturile întunericului. Urmând acest drum cu credință, gura voastră va deveni izvor de apă vie, unde cuvintele de binecuvântare răsar pace și alungă pustiirea. Să înflorească aceste învățături rădăcinate în înțelepciunea veacurilor, ca mărturie a puterii transformătoare a lui Hristos. Scrieți în comentarii: gura mea este fortăreața a Duhului Sfânt, să vă învăluie Maicul Maicii Domnului casa și să vă călăuzească pașii lumina Sfântului Mormânt în toate zilele. Doamne al oștirilor, unge-ne buzele cu undelecul bucuriei și pecetluiește-ne vorbirea cu sângele tău prețios, ca orice cuvânt rostit să fie săgeată de lumină împotriva întunericului. Dă-ne puterea martirilor și veghea îngerilor în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin.